Bună și bine v-am regăsit la un nou episod de eSports TV Gaming News. Sunt Bianca și voi fi gazda voastră din această săptămână. Azi vorbim puțin mai mult despre eSports față de obicei și vom începe cu o știre despre salariile din eSports, recordurile ale platformei Steam, jucători orientați către jocurile free-to-play, joc creat de AI și cea mai bună jucătoare de CSGO din lume, Ana Dumbravo. Să începem! Nu-și mai au gamerii profesioniști salarii așa mari? O discuție foarte dezbătută în ultima perioadă este economia vis-a-vis de salariile din gaming. Carierele din eSports sunt ceva ce se câștigă în timp și foarte greu, dar ajuns acolo, nu ar trebui să te mai uiți la prețurile de pe meniu, sau cel puțin până acum. De exemplu, jucătorii profesioniști de Valorant au un venit lunar de peste $40.000, asemenea și cei de League of Legends, după cum declară DigiDay. Sunt alți gamer profesioniști care semnează contracte pe milioane de dolari, precum Jensen, care în 2020 a semnat un contract pe o perioadă de 3 ani cu Team Liquid pentru suma de $4,2 milioane, sau Sword Art, care a semnat un contract pentru o perioadă de 2 ani pentru $6 milioane cu TSM. Cu toate acestea, după ani de expansiune, piața de eSports începe să scadă și devine din ce în ce mai dificil să se mențină pe linia de plutire sau să rămână măcar la același nivel. Și asta inclusiv pentru marile corporații. Pe lângă taxele sportivilor, organizațiile sportive trebuie să plătească și salariile antrenorilor, medicilor și psihologilor. Asta nu include spațiile de birouri, călătoriile sau alte cheltuieli pentru beneficiile angajaților. Cele două surse principale de finanțare pentru echipele concurente au fost firmele de investiții și sponsorizările, ambele s-au diminuat pe fondul turbulențelor economice globale. Echipele participante la Overwatch League și Call of Duty League în ultimii ani datorează, potrivit surselor, plata drepturilor de proprietate intelectuală în valoare de $400 de milioane către publisherul celor două jocuri, Activision Blizzard, ce le-a tot păsuit după apariția pandemiei. Cel mai probabil, plățile vor fi amânate și mai mult, datoria va crește, iar echipelor de eSports le va fi tot mai dificil să plătească. În același timp, inflația a forțat brandurile de gaming și cele de publicitate să ajungă la mai mulți oameni cu mesajele lor, astfel încât aceștia apelează și la canalele tradiționale de publicitate, precum televiziunea. În acest caz, salariile oferite jucătorilor de top este probabil să scadă semnificativ în viitor. Climatul economic dificil orientează jucătorii spre jocuri free-to-play. Se pare că boom-ul economic afectează din ce în ce mai tare și zona de gaming. În urma unui sondaj realizat de DigiDay și YouGov, s-a aflat că jocurile free-to-play precum Fortnite, Overwatch 2 și World of Tanks o vor duce bine în această perioadă față de jocurile premium. Totodată, indiciile recesiunii de anul acesta indică faptul că veniturile vor fi afectate și va duce la șomaj multe categorii sociale. Ne dăm seama de acest lucru prin procentul de oameni care cumpără jocuri video premium și care este, bineînțeles, în scădere. Pentru că Microsoft și Sony se mișcă odată cu moda, au anunțat că vor avea propriile servicii de reclame în jocuri în perioada ce urmează. Așa că trebuie să ne așteptăm la mai multe anunțuri publicitare în timpul jocurilor gratis, pentru că procentul gamerilor care susțin free-to-play games a ajuns la 48%. Iar dintre aceștia, 35% au spus că motivul lor sunt banii. Cu alte cuvinte, nu își permit achiziționarea jocurilor. Nu vă imaginați că schimbarea din buzunarele companiilor de gaming va fi drastică, căci majoritatea gamerilor preferă experiența jocurilor premium atât pentru calitate cât și pentru lipsa reclamelor. Așa că Sony și Microsoft ar trebui să fie grijulii cu inserarea reclamelor. După cum am spus, banii vor continua să vină la companiile de gaming și se pare că o bună parte provine de la gamerii care cheltuie aproximativ $10 pe lună. Cum arată un joc cu grafica generată de inteligență artificială? Jussi Petteri Kemppainen, dezvoltator de jocuri finlandez, a publicat primele demo-uri ale unui joc realizat cu ajutorul AI-ului.
Este vorba despre un joc Adventure Point and Click 2.5D, adică fundalurile bidimensionale și personajele tridimensionale pentru care aseturile folosite pentru grafica și artwork-uri au fost generate de algoritm Midjourney și Stable Diffusion, capabile să genereze imagini pe baza unor cuvinte descriptive. Acest proiect ne dezvăluie la ce rezultate poate ajunge un dezvoltator care lucrează de unul singur, cu resurse limitate, dacă folosește astfel de soluții pe care alți artiști le-ar considera lipsite de etică. Autorul a folosit uneltele AI pentru a genera mai multe artwork-uri conceptuale pentru personaje, de genul celora pe care le întâlniți în cărțile ce însoțesc edițiile de colecție ale anumitor jocuri. Până la urmă, a ales un bătrân excentric generat de algoritmul Stable Diffusion, pe care l-a recreat manual în 3D, folosind artwork-urile generate de AI pentru a-l textura. De-a lungul anilor, UC a lucrat la jocuri cum ar fi Quantum Break sau seria Angry Birds, alături de studiouri cu experiență precum Remedy Entertainment sau Rovio. Noi recorduri de jucători conectați și activi pe Steam. Platforma de distribuție digitală pentru jocuri video a celor de la Valve continuă să-și doboare propriile recorduri. La sfârșitul primei săptămâni din luna ianuarie, conform datelor furnizate de Steam Data, platforma Steam a înregistrat un nou record de peste 33 de milioane de utilizatori conectați simultan. Mai exact, 33.078.963 de jucători au fost conectați în același timp la serviciul celor de la Valve. Peste 10 milioane de jucători au fost activi simultan tot în acea zi. Număr exact, 10.284.568 de utilizatori se jucau concomitent titlurile disponibile prin intermediul Steam. Popularitatea Steam a început să crească în perioada pandemiei, când platforma a înregistrat recorduri de audiență succesive, însă recenta ei creștere a fost ajutată și de revenirea unor publisheri importanți precum EA, Activision sau Ubisoft, dar și de lansarea consolei portabile foarte populare, Steam Deck, bazată pe serviciile oferite de Valve. Ana Dumbrava a fost desemnată cea mai bună jucătoare de CSGO din lume. În cadrul unei gale desfășurate în Stockholm, Suedia, HLTV a decernat premiile pentru cei mai buni jucători de CSGO din lume. Premiul pentru cea mai bună jucătoare de CSGO a fost câștigat de Ana Dumbrava, nickname Ana, în vârstă de 23 de ani din Rădăuți. Ana este sniperul echipei Enigma Galaxy și joacă CSGO la nivel profesional din 2015 și a început prin participarea la campionate naționale prin 2014, după care performanțele au propulsat-o în competiții internaționale. În 2020 a câștigat Girl Gamer Festival, campionat internațional ce s-a desfășurat în Dubai, iar anul trecut a câștigat în Dallas și Valencia, la cele mai importante turnee de CSGO din lume. La primirea premiului, Ana a declarat: "Sper că prin acest trofeu se inspir mai multe femei să se alăture industriei gamingului. În al doilea rând, doresc să mulțumesc echipierilor mei pentru că m-au ajutat să devin un jucător mai bun, o persoană mai bună, mulțumesc organizatorilor, familiei și prietenilor mei, tuturor care au contribuit la îndeplinirea visului meu." Ana joacă la Enigma Galaxy din mai 2022 alături de 3 rusoaice și o slovacă, echipa fiind neînvinsă în ultimele 5 meciuri jucate și fiind în ascensiune puternică în ultima perioadă. Acestea au fost știrile eSports TV Gaming News din această săptămână. Nu uitați să dați like, share și subscribe și să apăsați pe clopoțel. Eu am fost Bianca și vă mulțumesc de vizionare. Pe data viitoare! Nu, n-am plecat încă. Întrebarea, nu? Cu ce joc de pe Steam ți-ai început anul 2023?